Colaborarea mea cu Sony e din ce în ce mai legată și zilele trecute am primit la teste cel mai mic și mai ușor mirrorless full frame din lume, Sony Alpha 7C, împreună cu obiectivul Sony FE28-66 mm. Vă voi prezenta în continuare principalele avantaje și dezavantaje pe care eu le-am descoperit și voi atașa monstre de imagini și filmări needitate. Nu mai reiau date tehnice pentru că majoritatea camerelor de la Sony sunt la un nivel înalt al performanței și devin cumva asemănătoare, însă câteva aspecte fac diferența, vă voi vorbi despre ele în continuare. Uneori voi face mici comparații cu modelul pe care îl dețin, Alpha 6400, chiar dacă nu este full frame. La un prim contact, Alpha 7C este puțin mai mare decât 6400 și cu 106 grame mai greu. Pe lângă elefantul din cameră, full frame versus crop, valorile native ISO sunt mai ridicate, 51200 versus 32000, beneficiază de un stabilizator de imagine pentru filmări, are ecranul rabatabil în exterior, ceea ce nu e pe placul meu, vă explic în continuare, are mai multe puncte de focus, 693 versus 425, bateria are durată de viață cu aproximativ 40% mai lungă. Pe partea cealaltă, Alpha 6400 are și el câteva avantaje, beneficiază de blitz integrat, are un vizor mai mare, de 0,7x versus 0,59x, este mai ușor și la fotografia în rafal este mai rapid cu un cadru pe secundă, 11 versus 10 cadre pe secundă cât poate Alpha 7C. Aspectul. Pe partea superioară regăsim patina pentru blitzul extern, rotița ce schimbă modurile, o rotiță de expunere, un buton dedicat pornirii și opririi înregistrărilor video, foarte util și bine că l-am mutat în acea zonă, și declanșatorul. Pe partea inferioară avem lăcașul pentru acumulator și piulița unde se montează talpa pentru trepied. Pe partea stângă găsim doi conectori jack de 3,5 mm pentru căști și microfon, slotul pentru cardul de memorie, conector micro HDMI pentru ieșirea semnalului video, conector USB-C pentru încărcarea acumulatorului sau chiar alimentarea în timpul fotografierii. Pe partea cu ecranul vom regăsi aproximativ aceeași așezare ca în modelele precedente. Ecranul trebuie scos în exterior din locul destinat și rotit după bunul plac, uneori fiind nevoie să rămână în exterior pentru a păstra un anumit unghi de vizionare. Acest aspect mi-a displăcut cel mai mult, fiindu-mi incomod să scot mereu ecranul în exterior, chiar dacă avem nevoie să înclin foarte puțin. Ca orice cameră lansată la finalul lui 2020, Alpha 7C dispune de o conexiune Wi-Fi pentru a transfera rapid fișierele prin intermediul aplicației Imaging Edge Mobile și publicarea lor pe rețelele sociale, dar și de conexiune Bluetooth ce permite obținerea coordonatelor GPS din telefon pentru a le scrie în EXIF-ul imaginilor, în acest fel compensând lipsa funcției GPS direct din cameră. Nu trebuie să uitați de sistemul avansat de autofocus pe ochi, chiar și la animale, de care dispune Sony Alpha 7C. La capitolul ISO, 7C stă foarte bine și pentru a vă convinge, atașați mai jos un test făcut pe timp de noapte cu valori ISO cuprinse între 100 și 51200. Totodată am făcut teste în condiții fără lumină și am avut surprize plăcute. Am încercat câteva cadre de astrofotografie, deși nu vedeam nici măcar să încadrez, unde a trebuit să luminez cadrul cu o lanternă pentru a face măcar focusul manual, ulterior expunând fotografia pentru mai multe secunde. Am reușit chiar să fotografiez ursa mică din câteva încercări. 7C este o cameră potrivită atât pentru filmări cât și pentru fotografii, atunci când folosiți obiectivele potrivite pentru fiecare situație. Performanța foarte bună în lumină scăzută și senzorul full frame o face o cameră perfectă, iar dacă luăm în calcul și dimensiunile, Alpha 7C este lider pe segmentul lui. Trebuie să trec în revistă și obiectivul Sony FE28-60 mm. Acesta este echivalentul obiectivului de kit pentru modelele crop, însă anunță performanțe superioare ale imaginii, deși nu beneficiază de un motoraj ce extinde obiectivul cum porniți camera. Acest aspect a fost singurul neplăcut legat de experiența mea cu obiectivul timp de câteva zile. Inelul de zoom are o zonă moartă în care obiectivul stă închis, iar când aveți nevoie să-l utilizați, veți fi nevoiți să rotiți la zona 28-60 mm. Acest aspect poate întârzia momentul fotografierii și nu-l puteți folosi pentru situațiile rapide dacă este camera închisă. În acel moment veți aprinde rapid camera cu mâna dreaptă, dar veți fi nevoiți să rotiți și obiectivul pentru a fotografia. Calitatea cadrelor este la nivelul așteptărilor. Nu există cadre autofocus și nu există aberații cromatice sau deformări care să deranjeze cumva rezultatul final. Obiectivul poate fi folosit pentru mai multe situații, reușind să acopere o gamă largă de la fotografia de portret la arhitectură, astrofotografie sau fotografia stradală.